Acum hai să trecem și la the main event, da. The main course. Vom începe cu lansarea oficială a lui Crysis 2 din România, un eveniment la care am participat. Tu ai participat da, a fost un pic mai mult decât da, noi. Da, a fost un pic out of the blue, adică lansarea a fost, ca să spun așa, un pic grăbită, dacă vrei. Păi, anunțul oficial s-a făcut practic cu două zile înainte. Da, cu două zile înainte am fost și invitat, dacă pot să spun câteva cuvinte la lansare. Am fost de acord. Deci n-a fost nimic, cum să spun eu, gândit prea mult dinainte, n-a fost nimic... A fost ceva spontan. Da, a fost ceva spontan, iar cei care au fost la eveniment știu că din nou au fost chemați băieții de la Airsoft alături de costumele lor interesante, împreună cu unul dintre ei care trebuia să fie oarecum costumat într-un soi de nano-suit. Da, hai să spunem... I call that nano-shit. Da, hai să spunem că nu seamănă prea mult cu nano-suit costumație. Era negru. Da, era negru, da. Ei, bine, știu, cei care au fost acolo știu că a avut loc așa, să zicem așa, un fel de moment artistic, dacă vrei. Moment de care eu am aflat... cu 10 minute înainte să aibă cam loc. Așa, bine. Da. Și având în vedere că deja îmi dădusem acordul să prezint, să fac o mică prezentare jocului, am zis hai să intrăm și în acest rol, în această mică piesă de teatru. Deși acum pot să vă zic că am fost neapărat încântat de treaba asta, pentru că nu neapărat pentru că nu ar fi fost o idee ok și așa mai departe, însă a fost o idee care în trecut s-a mai folosit și în alte lansări de jocuri. Și dacă, sau mă rog, evenimente de gaming, și am să enumăr Splinter Cell, Call of Duty, dacă nu mă da, Black Ops, parcă. Da, inclusiv la evenimentul 3D al anului, în care, mă rog, noi n-am mai prins chestia aia, că a avut loc mai târziu, dar tot așa au venit și au răpit. Păi, și... tot legat de Call of Duty era, practic. Da, și e ok, dar don't overuse it, pentru că își va pierde fan. Aia bine, eu imediat ce am auzit de la tine că se va întâmpla ceva genul ăsta, am zis, lame. Da. Lame alert. Da. Asta nu înseamnă că a fost rău intenționat, în niciun caz. Știi ce am remarcat acum, având ocazia să fiu mult mai apropiat, în ghilimele, de cum se cheamă, de oamenii respectivi care veneau de la Airsoft îmbrăcați, și de data asta au fost mult mai mulți. Chiar eram pânzit mall-ul de costumați dubioși în haine de camuflaj și așa mai departe. Am avut ocazia să observ mai de aproape și mai cu atenție recuzita, dacă vrei, și dacă n-aș fi știut despre ce e vorba și nu eram trecut prin mai multe evenimente de genul ăsta, iluzia optică era destul de bună. Adică știu că lumea, când am mers cu ei, că s-a făcut practic un tur al mall-ului înainte să ajungă sus în magazin unde avea loc lansarea, lumea se uita un fel, unii, mai ales copiii, erau foarte încântați, vreau să facă poze și așa mai departe, dar am văzut și niște figuri speriate. Da, să recunosc că erau destul de mulți cocalari foarte speriați. Așa, da, și treaba asta a fost așa, oarecum interesant, adică nu ne-a atins pe noi care suntem veterani, să zic, deja în domeniul ăsta, dar publicul necunoscător, ca să zic așa, casual, a pus botul, dacă vrei. Oricum, enough about that, lansarea propriu-zisă a constat din nou într-un concurs. Da, deja, aș putea spune că... lansările de jocuri de la noi deja și-au creat un soi de șablon după care funcționează, se prezintă un joc, există un moment artistic, dacă vrei, și urmează un concurs și se decernează premiile și cam asta a fost. Da, e mișto, pentru că mereu văd aceleași fețe la lansări și la concursurile astea. Și practic premiile se dau prin rotație, pentru că odată câștigă asta, odată câștigă asta, odată câștigă asta. Să zicem că teoretic sunt trei. Pe urmă, la concursul următor, cel care a fost primul iese probabil pe 2, ăla de pe 2 pe 3, ăla de pe 3 pe 1, da, și tot așa. Din păcate există și situații, cum a fost la FIFA, dacă nu mă înșel, în care același om a câștigat de vreo 2-3 ori la rând.
Dar you can't... Da, până la urmă aceștia sunt oamenii interesați și care vin la lansările de genul. Exact. Ce am remarcat este că de data asta s-au vândut și câteva dintre jocurile, adică scopul al acestor evenimente este ca să vândă jocuri. Practic n-ar fi prima oară. Da. Dacă ții minte la Brotherhood pe console, versiunile de 360 se vânduseră toate, da, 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 practic, da, în ziua aia. Cele două. Așa. Dar câte au fost? Da, s-au vândut. Da, da. Țin minte că am văzut oameni care chiar au luat jocul din standul respectiv care era promoțional pus acolo, l-au băgat sub haină și s-au dus să-l plătească la casă. Ceea ce a fost așa, știi tu, aducător de oarecare satisfacție, având în vedere că totuși trăim în România în continuare. Poate aducător de și mai multă satisfacție a fost evenimentul la care am fost cu o zi mai târziu. Da, sâmbătă și duminică, adică pe 26 și 27, a avut loc un eveniment independent numit BattleCon, organizat de niște oameni foarte pasionați de jocuri de fighting, adică ce era prezent acolo era Street Fighter 4, Super Street Fighter 4, Soul Calibur 4, Marvel vs. Capcom, Blaze Tekken. Blue, Tekken și, dacă nu mă înșel... Au zis că, dacă nu mă înșel, duminică s-a prezentat și Mortal demo Kombat. De Mortal Kombat, da. Exact. Noi am fost acolo, să zic așa, și foarte interesați de subiectul respectiv. În fond, mai rar vezi așa ceva la noi, dar și cu scop precis... Exact, cum ziceam și la începutul acestei runde, am fost să anunțăm concursul de Mortal Kombat pe care Best Distribution împreună cu The Gamecast, Diverta și Sony Computer Entertainment îl organizează pe data de 9 aprilie, care este practic concursul oficial de Mortal Kombat, iar câștigătorul acestuia se va duce în Anglia pentru a participat la campionatul european de Mortal Kombat. Finala europeană, iar cine câștigă acolo își face bagajele pentru Chicago, head bun, îi așteaptă să le prezinte jocul așa mai de aproape. Dar hai să lăsăm fanteziile, ca să spun așa, și hai să povestim ce am văzut la BattleCon. Păi, evenimentul s-a ținut în clubul 100 Crossroads, care este pe Calea Moșilor. Da, la intersecția cu Cristo Botev. Exact, dacă nu exact. Așel, da? Și hai să o luăm așa. Prima impresie când am intrat în locul ăla sub pământ, obscur, mi s-a părut dubios un pic. Ei bine, cum am fost practic întâmpinați, pentru că culmea este că nu știam pe nimeni acolo. Da, da, da. Știu că eu am vorbit cu unul dintre organizatori strict pe Messenger și am fost într-atât de inteligent încât nu i-am cerut un telefon, nu i-am cerut un nume, nimic. Și pur și simplu am mers acolo knowing nothing. Da, la noroc, la nimerală, ca exact. Să spun așa. Și imediat unul dintre organizatori au... Voi sunteți băieții cu Mortal Kombat. Da. Spoiler alert, aveam tricouri cu Mortal Kombat. Da. De-abia ni le făcusem ca așa. Să parem și noi un pic mai oficial exact. Așa, și voi sunteți băieții cu Mortal Kombat. Da. Păi ne-a spus Mike totul. Mike fiind băiatul cu care vorbisem. Ne-a spus Mike totul despre voi. Gata, intrați și ne-au luat și ne-au făcut un tour. Tocmai se terminase concursul de Super Street Fighter 4 și se pregătea lumea pentru cel de Soul Calibur 4. Și îmi spunea că a fost mai multă lume, dar acum am plecat unii să mănânce, dar o să întoarcă, că nu știu ce. Și am... nici nu mi-a păsat cât de multă lume era efectiv, ci faptul că, într-adevăr, vorbind cu unul dintre oamenii ăia, cum să zic, emana entuziasm și pasiune, chestie care, de ce să nu o recunoaștem, a început să fie din ce în ce mai puțin găsită la evenimentele normale de gaming. Exact. Unde deja se vine pentru premii, se vine pentru concurs, se vine pentru presa, vine să-și ia jocurile și... That's about it. Da. Aici am găsit exact genul ăla de eveniment, ca să spun așa, făcut de jucători pentru jucători, de pasionați pentru oameni și mai pasionați, în care s-au... Fiecare a adus de acasă, practic, între organizatori. Erau televizoarele și monitoarele unora dintre băieți, consolele ale celorlalți și le-au adus, le-au pus acolo la comun, cu jocuri, cu nu știu ce. Hai să ne jucăm cu toții, să ne simțim bine. Nu contează cât suntem sau unde suntem, deși la o privire mai atentă, respectiva, da, locația era ok. Era okay. Puțin mai greu cu amplasarea, practic, a televizoarelor, pentru că erau un fel de canapele acolo. Da, erau... da, da. Dar nu a fost asta problema, se putea juca,
Mi-a plăcut că unii au venit cu controlerul de acasă și unul dintre ei avea the master controller, ca să zic așa, un arcade stick transformat practic într-un arcade pad, da, așa, adică, nu știu. În loc de stick-ul propriu-zis avea practic butoanele sus, jos, stânga, dreapta, da, de pe tastatură. Clasile săgeți. Exact. De fapt îl și știm, e POC, dacă am înțeles bine. Adică P-O-K-E, okay. Da, și mulți îl știu drept Aqua Shark pe diferite forumuri, Computer Games, Console Games și așa mai departe. I'm not familiar. Da, eu îl știu, îl cunosc, acum îl cunosc și personal. Un tip foarte de treabă care ne-a prezentat în detaliu fighting stick-ul în ghilimele al lui. Pe lângă el am avut ocazia să vorbim și cu Bogdan, care e un fel de el... să zic, unul dintre principalii organizatori evenimentului, care mi-a lăsat o impresie extraordinară. Și cu ceilalți băieți erau, pe lângă consolele și, mă rog, ecranele pe care se juca, era și un proiector pe care rulau tot timpul trailere din jocuri de fighting, pe care, din ce am înțeles, se urmau să se joace finalele, unde am avut ocazia și plăcerea să prezentăm pentru prima oară evenimentul care va avea loc legat de Mortal Kombat. Repet încă o dată, nu pot să descriu în cuvinte atmosfera de acolo. M-am simțit ca exact într-un loc, în mijlocul unui eveniment în care primau jocurile și nu alte interese. Da, mie mi-a plăcut foarte mult, să zicem, entuziasmul persoanelor care erau prezente și faptul că cu oricine te duceai și vorbeai era toată lumea foarte ok, nimeni nu se speria de tine, nu era eu nu vorbesc cu tine, nu. Da, nu, toată nu lumea era sus sau voi cine deschisă sunteți, și m-a amuzat pentru că noi am venit acolo cu cameră, cu trepied, de filmat, de vorbit, împărțeam flyere și unul dintre băieți pe care l-am întâlnit a fost chiar câștigătorul lansării De la Worms. Da, care era Jesus, îl știm noi drept. Ender, da? Exact. Așa. Care, bă băieți, dar voi nu credeți că munciți un pic cam mult? Da. Haideți să vă jucați și voi. Și nu suntem noi mari fani ai jocurilor care erau acolo. Da. Și nici nu cred că aveam vreo șansă în fața. Da. Dar știu că cel puțin tu și cu Anda v-ați jucat. Da, m-am jucat Marvel vs. Capcom pentru că n-am apucat să-l să intru în posesia lui și am zis, what the hell, I can play a few minutes. În mod cert însă evenimentul ăsta ne-a lăsat o impresie foarte bună. Da, nu se ridică, să zic, din punctul de vedere al resurselor pe care oamenii ăștia le aveau la dispoziție la cele mai înalte standarde, însă din punctul de vedere al pasiunii și al efortului, nu numai fizic, cât și emoțional, dacă vrei, investit chestia asta. Gândește că sunt oameni care au venit din Brașov special pentru a veni la acest concurs și practic făceau naveta, în aceste două zile au făcut naveta Brașov-București, București-Brașov și din nou. Da, și din punctul ăsta de vedere, Battlecon a fost o chestie care poate da clasă multor alte evenimente de genul. Și sperăm să auzim lucruri bune de la băieții care au organizat Battlecon și probabil vom avea și colaborări pe viitor cu Dacă n-am înțeles greșit, următoarea ediție va avea loc în cadrul unei convenții Otaku. Nu cred că va fi tocmai Battlecon, ci va fi practic un concurs de fighting games. Da. Adică ar trebui să se reproducă cât de cât măcar o parte din atmosfera. Da, Otaku Convention va avea loc la prin luna lui mai. Da, exact. Așa. Ei bine, cam asta a fost și runda cu numărul 32, o săptămână plină, cum n-am mai avut de mult. Și sperăm să ne putem întoarce cât de curând la programul nostru normal cu hands-on, review-uri și toate cele. Plus că avem destul de multe jocuri care merită materiale și pe care vrem să vi le prezentăm. Dar până reușim să ne reintrăm în ritm, vă mulțumim pentru că ne-ați ascultat și săptămâna aceasta și sperăm să ne auzim la noi ediții în săptămânile ce urmează. Asta nu înseamnă că săptămâna viitoare nu veți avea, nu scăpați de noi. Ei bine, The Warlord și Redbeard vă spun la revedere. Și ne auzim. Pupici!